Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Am început așa din cauza că s-a declanșat o boală Herobrine. Casa noastră a ars și orașul a fost avariat, din câte vedeți, și această casă a fost avariată puțin pe el. Din câte vedeți, am luat un flint în caz că trebuie să ard o zonă plină de monștri. Nu, logic, Ale, cum poți să crezi așa ceva? Și da, o să-mi văd eu cum fac. Arde în casă! Arde în casă! Dragii mei, s-a auzit ceva iurea. Este avariat tot orașul. Din câte vedeți, toți ne luptăm cu focurile care nu ne lasă în pace. Trebuie să-i... Ce scară a luat foc? Unde? Mă uit în bibliotecă să văd. Ne-a blestemat. A luat foc și casa foc biblioteca. Și plecări, ajutor, sunt în bibliotecă. Nu mi-am scăpat găleata. E foc în casa roz? Da! Biblioteca! Apă în casa roz! Biblioteca! Apa verde! Cade! Unde e? Scuze, Nu-i nimic. Ba nu, este unde sunt eu acum, într-un dormitor. Nu pot! Și baia este în flăcări! Sunt în baie! Mai este o cameră! Da! Nu am apă, am nevoie! Gata, am luat din cuvete! Stau și din WC-ul! Da, dar arde toată casa, este... Bă, am luat pereți! N-avea lemne, dar codelele, o boală, da, ai înțeles de asta, cred. Trebuie să sparg ăsta unul săpit. Casele trebuie răzbătă. Nu știu. Trebuie să ieșim din casă. De ce faci acolo, băi? Da. Îl spar ca să putem ieși. Unde? Cas mare! Unde? Ce putem să ieșim? Exact! Dă-o încolo! Contează casa primarului, contează satul! Nu contează Rozica! Unde-i mai arde? Și bă... Da?
Flăcări! Ce a luat? E că zbate de tot! Asta rost. Nu mă, ce amar! Unde e bătea asta? Veniți! Asta scupa, bă, și tu, bă, de ce Nu pot! Repede! Gata, bă. Gata, l-a făcut tot. Bă, bă, vine rechinii, bă. Bă, fugiți că vine rechinii. Gata! Unde e? Mai am văzut Mai e eu! foc înăuntru, Darius. Nu știu! Nu, e tot așa, acopără tot. Bucătăria nu este, mă uit! Voi intrați! L-a făcut bucătăria! Gări de bucate! Toată casa îi plece! Pe unde a căzut? Bă, văd foc! Ne-a luat foc tot! Tot ce iubim! Ne cerem scuze, dar aici va trebui să se termine acest video din cauza incendiilor insuportabile. Că ne-a blestemat o vrăjitoare. De ce nu mă vrăjitoare? Nu mă joc! Este stare de alertă! Mi-a luat foc casa, mi-a luat foc orașul, mi-a luat foc tot! Ia să vorbim. Tu ce crezi că e un vis de Minecraft? Păi atunci de câte ori ne-am aruncat de pe casa, ne-am fi trezit de had! De când ar fi zburat porcii! Ale ștefiți, o vom repara mai târziu. Mă rog, poate nu mai puneți apă! Eu scot, haideți mai repede! Ne cerem scuze, aici va trebui să se termine din cauza incendiilor. Ne vedem mâine, dacă nu chiar mai târziu. Ne vedem mai târziu, dacă nu chiar mâine, la revedere!